Azi face un nou vlog cu iepurașul de Paște, unde mie e iepurașul, ok? Ăla era iepurașul meu. Și să facem un outfit cu mașinuța aceasta. Rog acum este zi și pot. Hai să-mi închid mașina să nu poată nimeni intra. Ca să fie tare. Ok, și o să o prezint. Undeva unde se pot face și o poză să fie total totul. Că vreau să fac și o poză. Acolo o să mergem să ajungem puțin mai târziu, dar că mașina asta e grăsană, vedeți? Aici o să fac poza. O să intrăm peste, îmi pare rău, dar nu vom intra înapoi și vom face doar poza și să fie tare. Eu știu locuri faine unde se pot face poze. Dar, da. Uitați, voi face o pozică, dar prima dată trebuie să ne facem outfit-ul. Trebuie să fim toate complete galbene. Această bluză, dar nu e galben. Trebuie să ne sacrificăm. E frumos, dar nu știu dacă e galbenă, e da, se sortează, e ok. Dar dacă găsim pantaloni galbene, e problemă. Hai să încercăm așa, dar nu se potrivește, atunci trebuie ceva alb. Uite, alb caroțele. Oh, mă potrivesc. Să-mi fac o față mai cute. Tot cu... fie drăguț. Bună ziua, domnule director. Este foarte important. Are legătură cu profesoara noastră. De așa. Să ne facem un păr. Eu folosesc conceptul de cel mai fain este de la Blonde. Deci o să ne facem părul Blonde. O să ne facem părul așa. Ce ziceți? Mi se potrivește outfit-ul. Cum să facem poza aici? Să dă toată mașina. Haideți așa să stăm. Bă, nu-mi place ce. Ție și voi face așa. Facem o poză. Ok, fac poză și... Ok, v-am pus aici să mă vedeți. Și pe mine, deci chiar arată foarte fain. Și îmi place. Pentru că da. Să-mi scot să nu mă vedeți. Să vedeți doar acesta, da? Și data viitoare, da, asta, deci, foarte faină. Și ne luăm și o casă asortată. Să mergem. Ei, asta e mașină de apă. Iepurașul s-a blocat. Nu-i mașină de apă, s-a blocat. Hai să ne teleportăm la casă și după aia luăm iepurașul. Că, da. Mergem la prima casă care ne pică în cale și luăm iepurașul. Gata, uitați-l. Să luăm acasă asortată. Nu contează că e albă, verde, roșie. Trebuie că se vopsesc cam toate. De casa lui Daria se vopsește cel mai... La Daria din Lavie. Cred că știți. Desenele mie îmi plac. Și uite, aceasta este casa lui
Hei! Și cum se vopsește toată. E galbenă, vedeți, e galben, nu e, nu era galben, nu e. Ia să ne facem așa, culoare, ce culoare? Galben, mai așa, mai galben, alb. Perfect, deci zici că e... Deci uite ce... Wow! Mamă! Avem și casa, hai să parcăm asta. Aoleu! Vrește să merg. Uite așa. Și să mai facem o poză. Să facem o pozică de data asta mai apropiat. Eu zic că arată foarte bine. Și mașina și casa mea, cred că tot știu. Și am zis că asta cam toată se face și îmi place. Și de asemenea asta să o iau. Să-mi iau și... Să-mi iau ceva galben de aici. Uite, medalia asta. Am făcut recordul la galben. Hai să fiu record. Am făcut recordul la galben. Hai să facem și așa o poză. Și mai facem o poză așa că e tare. Ok, e tare. E foarte tare. Facem în spate. Și aici e galben. Facem o poză aici. Să zicem nu. Pentru că este de copii. Și aici o să încheiem vlogul. Acesta a fost vlogul. Bye!